așa, mă. N-ai auzit că nu mai sunt eu. Dar cine? L-ai luat pe Arcade? Care e bătrân acum, pula. Ești tu și acum auzi. Dar și când ai fost tânăr, ce ai făcut? Pula mea, ce puteam da de voi, eu? Că știu Dumnezeu de tine, cât ai fost tânăr. A fost o viața mea de de voi? Ai cântat la un bote și a murit copil. Nu l-am mai luat. Să nu vă dau una, mă. Îl prezentăm pe Arcadie de la Țăndărei, stimați invitați. Monstru țigăniei! Măi, mâncați aici gura ta. Eu nu mai Bă, luam. mă, că așa, mă, mai bine mă dai o famă jos decât să mai măi la jos. Lasă, mă, de așa. Nu mai luam, că e bătut de Dumnezeu. Când se punea și chilabadea cu flașneta, auzi, băi. Băi, boli. De seară să vă uitați pe internet, stimați invitați. Ce faci, mă, ai început să pipăi oameni? Dă-mi o țigare. N-am ia Dolfan al dămânsea și n-a găsit Marlboro. Dar le-am pune în carpați, nu mai pune. Fumezi și alea, dar cu filtru.